Băieți și fete, bine ați venit la Încearcă să nu te sperii 2022. Astăzi, băieți și fete, facem pentru prima dată în anul 2022 un nou challenge Încearcă să nu te sperii. Și vă spun încă de la început, băieți, că o să fie ceva super, super creepy. Avem 3 filmulețe diferite, creepy, paranormale, horror, cum vreți voi să le spuneți, la care vom reacționa și nu trebuie să ne speriem deloc. Vă recomand și vă provoc totodată să vă uitați la tot videoclipul cu mine și după să scrieți sincer, dar sincer, neapărat după ce ați terminat videoclipul, la comentarii dacă v-ați speriat sau nu. Nu uitați neapărat de like și de subscribe dacă mai vreți să facem episoade de genul. Doamne ajută să faceți 500.000 de abonați și haideți să începem, boys. Primul filmuleț se numește The Man in the Cradle. Hai să vedem care-i treaba. Deci asta este primul filmuleț. Avem 3 filmulețe diferite. Trebuie să nu ne speriem la niciunul. Bun. Ok, asta se uită la ceva. Oh, shit, boys, mamă, fiți atenți. Deci asta se uită, dacă nu v-ați dat seama, la gen camera de supraveghere pentru bebelușul ei. Și a apărut băiatul ăsta aici la camera de supraveghere. Și bebelușii acum mai nou au camera de supraveghere când să nu existe pe ceva. The Man in the Cradle. Mamă, boys, băiatul ăla. Ok, s-a dus, a luat cuțitul. Mamă, a luat cuțitul și cred că se duce sus. Bro. Deci ăla, ce făcea ăla acolo? Nu înțeleg. A dispărut, boys. Ok, a dispărut. Ma! Mamă, mamă, uai, să moară frații mei, uai. Ok, e ușa roșie. Mamă, îl arată ca SCP-087, mă jur. Uitați-vă, s-a mișcat pe acolo. Bă, arată ca un SCP. SCP-087, mă jur, bă, băiți. Chiar așa mi se pare mie că arată. Ok, chiar, da. Intră camera pe belușul. De ce e lumină roșie peste tot, bro? Ok. Mamă, ciudat, ciudat. Ok, boys, uitați acolo. E bebelușul, nu? Deci e numai bebelușul acolo. Sau ce e acolo, boys? Mama. Mama? Mama, e ăla? Uitați-vă la el, bă! Bă, ce-i cu el? Ce se întâmplă? Mamă, bă, și ăsta face pe bebelușul? What? Bă! Deci, teoretic, I will love you forever, like you for always. Mamă, deci boys, ăla e un om nou sau e bebelușul pe bune care a crescut așa deodată? Nu știu. Mamă, deci un prim filmuleț super, super ciudat. Hai să trecem la următor. Următorul boy se numește The Alive. Deci bă, pot să zic că la primul filmuleț m-a ținut destul de bine, dacă stau să mă trivați pe mine, adică a fost destul de ok. Hai să vedem la ăsta. Ia, mamă, ok. Asta a auzit ceva la... Deci... Asta a primit o veste la telefon și a început să plângă. Ea ne dă ceva mesaj în comentarii? Nu, nu dă niciun descriere, niciun mesaj mai jos. Deci, boys, asta a auzit ceva la telefon și a început să plângă. O fi că a murit cineva, man. Da, probabil a murit cineva. Ah, ok, băieți și fete. Deci fiți atenți care-i treaba, mamă. Deci este vorba despre mama ei care era bolnavă și a fost declarată moartă pentru 2 ore, nu știu ce. Și după i-a revenit puls și toate alea și teoretic a reînviat. Ok, boys. I-a revenit pulsul, adică ea n-a murit niciodată, gen, era o greșeală la aparate. Uitați-vă, boys. Mamă! Dar tare am impresia, boys, că mai că să-i un demon sau ceva de genul. Nu știu ce am impresia. Uitați-vă. Am impresia asta.
Sau poate nu-i maică sa, poate da, eu rudă, abar am. Se aud chestii ciudate de sus. Bă, aia dă cu aspiratorul? Maică sa, poți să dea cu aspiratorul? Băi, să zic că maică sa e posedată. 100%. Îți zic că maica asta e posedată, nu e maica sa, e altcineva. Bă, ce e acolo? Băi, uitați-vă ce are acolo. Mamă, băi, ce... Mamă? Da, e maica sa. Mamă, toți se aud alea, uai. Mam? Mamă? Toți se aud bătăi. Toți au bătăi în de-asta. Uite, iară dă cu aspiratorul, bă, ce-i cu asta, bro, a nebunit? Mamă, uitați-vă la ea. Se comportă ciudat, rău de tot. Mamă, ești ok? Bă, dă cu aspiratorul în ăsta, zici că e buguită ca pe jocul, știi ce zic? Dă cu aspiratorul perete, nu vede că e peretele în față-i. Mamă? Oh, îmi cer scuze. Nu te-am auzit din cauza aspiratorului. Ce, că te simți bine? Mamă, dar asta de ce e așa speriată de bombe? Da, sunt bine. Ar trebui să stai unghiile. Bă. Asta de ce tremură așa, boys? Dinner will be ready in a few. Cine o să fie gata în curând? Ok, boys. Nimic a suspect până acum. Mamă, dar asta e speriată de bombe. Uiteți-vă cum tremură. What the fuck? Hai să vedem. Bun. Se aude ceva. Mamă, maica asta! Îi roade unghiile, bă! Bă! Băi! Mamă? Ce-i asta? Mamă, ce faci? Mamă, te rog! Bă! Ce face maică sa? Sunt foarte, foarte speriată. Mamă, ce râde maica sa. Mamă, uai, să moară frații mei. Bun, boys, asta a fost și al doilea filmuleț, hai să trecem la ultimul. Frații mei, pot spune că m-am ținut destul de bine la primele două filmulețe. Acum suntem la ultimul, care este un Bloody Mary short horror film. E cu Bloody Mary, genii cu astea de ne plac nouă. Hai să vedem care e treaba. Bloody Mary, bunii cu asta, care a primit un mesaj. Ești gata? O întreabă Corny, o prietenă ei, probabil. Asta e o chestie stupidă, spune ea. Și a dat un emoji de găină, asta gen să se mișe faptul că e frică, că e o găină. Că găinile sunt fricoase în care nu știați, în cazul în care nu știați voi. Shut up, I am ready. Ce cătași din gură? Bă, voi ați observat, mai nu știu dacă ați fost atenți. Gen, aici sus scrie pe cea, știi, și a scris să tași din gură deoarece sunt ready. Voi zic că e pregătită și când să dea mesaj, i-a schimbat autocorectorul în moartă. Sunt moartă. I'm ready. Bă, nu știu dacă ați observat. Bro, what? Bloody Mary. Face chestia asta cu Bloody Mary. Și nu se întâmplă nimic pe moment. Oh, i-a rămas reflexia în oglindă. Ok. Zic că that a fost o chestie stupidă, spune. Ok, ia acolo niște medicamente și le-a luat și cred că se duce la ea în cameră. Aba nu, se duce afară. Sau, nu cred că erau medicamente. Ce era chestia? Ah, eu cred că un pachet de... Da, eram sigur. Bun.
Deci a vorbit cu prietena ei și a zis că o chestie stupidă ce a făcut asta cu Bloody Mary și că n-a fost deloc horror sau ceva de genul. Nu îi se aprinde aia. Boys, uitați-vă în dreapta jos. E cineva sub asta. Mi-am dat seama, e cineva sub plapuma aia. Mamă. E cineva acolo, man. Cineva acolo, boys. Ai grijă, sorbea. Ai grijă. Ok, de fapt nu era nimeni, dar era cineva 100%. Bun, și acum, mama, acum se pune să se culce cu ușa deschisă, naiba, bro. Îi dă mesajul asta. Ok, poate sunt puțin speriată, spune. I-a zis lui prietena ei. Mamă, ce-i acolo, boys? Ce-i acolo? S-a văzut puțin ciudat la parcă așa, e jumătate de om parcă, vedeți? Adică e aici și e jumătate de om. E ciudat, e foarte ciudat dacă asta să vă întrebați pe mine. Mamă, soră mea! Nu mai apri, nu mai stinge lumina! Ești terminat-o, nu vezi că se... Do not turn off the light, că nu stinge lumina. A stins-o. Și aici s-a terminat. Ei bine, boys, aici am terminat și noi. Am reacționat toate cele trei filmulețe. Scrieți la comentarii dacă v-ați speriat la vreunul și la care v-ați speriat. Dar fii sincer, păbure, eu cred că m-am cam speriat la ultimul, cred că m-am speriat în stăresc, la cealaltă două am trezit așa puțin, nu se pune ca speriat. Ei bine, boys, dacă vă place clipul, mai facem și varianta imposibilă cu filmulețe horror mult mai înfricoșătoare. Scrieți la comentarii dacă vreți. Eu am fost Marius Iancu și vă urez o seară minunată, baftă mâine la școală, să aveți grijă de voi, v-am pa pe toți, pa, pa!